viața de pisici e super, dar atunci când vin câinii, e bai. Mie nu-mi place apa, doar să beau. Pisicile mereu au viață superbă. Deci trebuie să mergi în casă. Dar prima dată e primul lucru să stai. Să stai. Mățele sunt mereu superbe. Dar eu sunt foarte frumoasă. Mereu am fost. Ei, mă filmează cineva. Cineva. Nimeni nu mă filmează. Ok, atunci o să stau în blana mea. Nu este bine.